Din cauza întârzierilor în justiție, multe licitații din România, dar și din județul Mureș, au avut întârzieri de mai bine de 10 ani de zile. Cred că trebuie să luăm măsuri. Cred că trebuie să fim hotărâți și să afirmăm că aceste lucruri trebuie să le schimbăm. Trebuie să le schimbăm pentru că banii guvernului, banii europeni, ei nu suferă amânare, trebuie investiți. Proiectul meu principal în această privință va fi crearea unui tribunal al achiziției publice, prin intermediul căruia, prin judecători, experți, să facem în așa fel încât nici o contestație pentru vreun proiect mai mare de 10 milioane de euro să nu dureze mai mult de 100 de zile. În 100 de zile, Tribunalul Achiziției Publice trebuie să dea o soluție definitivă și să începem într-adevăr să investim banii, nu să-i ținem blocați în contestații pe la tribunale.